Bună ziua și bine ați venit la o nouă incursiune în lumea corespondențelor în cadrul Festivalului Scrisorilor, ajuns anul acesta, iată, o ediție aniversară la ediția a 5-a. Eu sunt Natalia Cebanu, una dintre inițiatoarele acestui festival, care de 5 ani aduce în atenția publicului importanța culturală a scrisorilor ca instrument de comunicare, de studiu al istoriei și de procesare a gândurilor și emoțiilor. Tema acestei ediții este Love and War, dragoste și război, și tocmai de aceea am ales să explorăm astăzi o corespondență pe cât de fascinantă, pe atât de tumultoasă, cea dintre Regina Maria a României și mama sa, ducesa de Edinburgh și ducesa de Coburg, Maria Alexandrovna Romanova. Festivalul Scrisorilor este prima inițiativă din România dedicată exclusiv importanței culturale a scrisorilor, jurnalelor și memoriilor și rămâne unicul eveniment de acest tip din peisajul cultural românesc. An de an, prin conferințe, seria de videoscrisori, ateliere, dialoguri, seri de scrisori, piese de teatru și lansări de cărți, aducem în prim plan corespondențe, însemnări personale și mărturii intime care au marcat istoria și care ne dezvăluie fețe ascunse ale personalităților care ne-au format destinul. Alături de mine astăzi este Simona Preda, istoric, scriitoare și jurnalist cultural, absolvent a Facultății de Filozofie și Istorie de la Universitatea din București, doctor în istorie și autoarea a mai multor volume despre familiile regale. Simona este deja o prietenă a Festivalului Scrisorilor, nu este prima oară când participă și de fiecare dată ne aduce perspectiva fascinantă asupra scrisorilor și jurnalelor care au schimbat cursul istoriei. Anul acesta am regăsit-o pe Simona în ipostaza de traducător al corespondenței dintre Regina Maria și mama sa din perioada 1879-1900, adică tocmai din anii de formare ai viitoarei regine, când era încă prințesă și căuta să-și găsească locul într-o lume a aristocrației europene extrem de rigidă. Simona, să începem cu contextul. Cine era Maria în 1879 și ce fel de mamă avea? Mulțumesc frumos, Natalia. Dăm voie mai întâi să te felicit și să vă felicit pe toți pentru treaba extraordinară pe care o faceți aici la Festivalul Scrisorilor. Este, cum așa spuneai și tu, unic. Este un moment unic în cultura românească pentru că e bine, chiar dacă acum nu mai își trimit oamenii scrisori și își trimit mail-uri sau mesaje, să nu uităm că odinioară oamenii își trimiteau scrisori și că scrisorile acestea fac parte din, așa cum ai spus și tu, din destinul nostru care este acum grație acestor oameni care au contribuit prin cultura, prin amvergura, prin intelectualitatea lor la ceea ce suntem noi astăzi. Așadar, te felicit și felicit întreaga echipă pentru că sunteți extraordinari și pentru că, iată, sunteți deja la a 6-a ediție, a 5-a ediție, ceea ce este o treabă fascinantă. Mulțumesc pentru invitație și mă bucur că găsim în această corespondență despre care vorbeai tu dintre Maria Alexandrovna și Regina Maria, care pe atunci era principesă, lucruri care se leagă de tema pe care o aveți în acest an în cadrul festivalului, dragoste și război. Dar va fi război pentru că vorbim despre scrisori între mamă și fiică, va fi un război al mentalităților, va fi un război între generații, într-o mentalitate a unei doamne născută în 1853 și cineva născut în 1875. Deja sunt schimbări foarte mari, pentru că nu neapărat dat fiind faptul că vorbim despre perioada victoriană, ci pentru că în lumea aceasta, așa cum spuneai și tu, a aristocrației, lumea regalității, codurile almanahul de la Gotha sunt atât de stricte, rigide și atât de greu de transgresat, încât orice abatere poate fi cotată ca fiind o lipsă totală de conduită. În același timp, așa cum mă întrebai cum era și ce context era, dacă puneți un copil să deseneze o regină sau o prințesă, automat va face acele distincții, o coroană, o mantie, un tron și așa mai departe, pentru că asta este mentalitatea. Dacă întrebi o fetiță ce își dorește să fie, automat se imaginează a fi o prințesă, da? Deci toate fetițele, sau mă rog, majoritatea își dorește să fie o prințesă. De ce? Pentru că pare idilic, pare frumos să fii prințesă. Ce înseamnă de fapt? Să ai totul. Adică un castel
un soț rege sau prinț, după caz, un cal, 2-3 sau o trăsură, o grădină magnifică, slujitori care să-ți servească toate capriciile și disponibilitatea de a face ce vrei cu timpul tău, cu timpul altora, cu resursele pe care le ai fără număr și așa mai departe. Deci, practic, îți gestionezi viața așa, într-un huzur continuu. Ei bine, în realitate, lucrurile nu stăteau chiar așa. Și dacă citim corespondența aceasta, și nu doar aceasta, dacă citim corespondența reginei Victoria sau, mă rog, chiar și a lui Sisi, a reginei Austro-Ungariei, vedem că lucrurile, de fapt și de drept, stau cu totul și cu totul altfel. A fi prințesă și chiar și a fi regină e chiar atât de simplu. Pentru că de multe ori responsabilitățile și obligațiile depășesc drepturile și libertățile pe care le ai. Ori sintagma predominantă în aceste scrisori de la mamă către fiică este: ai grijă să ai în vedere faptul că o prințesă trebuie să aibă două lucruri, răbdare și resemnare. Adică foarte multe renunțări, adică foarte multe lucruri peste care trebuie să treci pentru că fie nu se cade, fie nu e voie, fie nu e oportun, fie o prințesă n-are cum să facă așa ceva. Adică foarte multă frustrare acumulată, pe scurt. Contextul. Scrisorile încep în 1879 și acest volum se termină la 1900. Practic este a doua treime și ultima din perioada victoriană, care, așa cum știm cu toții, este perioada în care a trăit regina Victoria. Regina Victoria care a dat o moda cea cu rochi negri, pentru că știm cu toții că a fost îndoliată după soțul ei Albert, prințul consort, o modă în care există celebrele ceaiuri, da, de la ora 5 pe care ea le-a inițiat, o lume în care, sau pe care eu o consider cea mai frumoasă și cea mai savuroasă din toate punctele de vedere din istorie. De ce? Pentru că, în primul rând, este cea mai parfumată epocă. Este cea mai parfumată epocă la modul propriu, pentru că până atunci au fost parfumuri sintetizate din uleiuri și deodată încep aldehide. Și deodată încep tot felul de parfumuri. Regatul Unit începe să aibă coloniile Indiei și să aduc de acolo mirodenii și se sintetizează tot felul de lucruri. Și este o epocă, așa cum la ce mi se spun, care miroase îngrozitor de frumos. Este o epocă în care, închipuiți-vă ce avem astăzi, avioane și autostrăzi, este o epocă brăzdată de căi ferate. Da? Victorienii vin și trasează căi ferate și în Marea Britanie și mai târziu în Europa și toată lumea este în mișcare. Da? Și trenurile de atunci însemnau confort, însemnau că ajungeai la destinație, însemnau lux pentru cine își permitea. La fel, telegraf, telefon și așa mai departe și toate cuceririle, motorul cu abur și celebrele locomotive din filme pe care le vedeți, vapoarele acelea, mai târziu și toată lumea are imaginea Titanicului de la 1912 cu doamnele acelea superbe cu pălării imense. Este o epocă din toate punctele de vedere care dă miros și dă culoare. De ce? Pentru că în 56 un chimist, Hayden Perkin, încearcă să găsească, din Londra, încearcă să găsească un antidot pentru febra tifoidă și face niște experimente din negru de fum, undeva într-un atelier pe marginea Tamisei și își dă seama că amestecând anilina din negru de fum iese o culoare superbă violetă. Ei, și atunci ce face? Trece strada la țesător și vinde patentul culorii violet de Perkin, așa cum a fost denumit în epocă și, evident, toată lumea se umple de culoarea violet pentru că începe să-și permită, pentru că până atunci era destinată strict celor care își permiteau. Deci, o epocă, și nu doar culoarea aceea violet, începe magenta, verdele de Perkin și așa mai departe, deci lumea automat începe să se coloreze. Deci este o epocă nu așa cum vedem noi în fotografiile sepia victoriene, în daguerreotipuri, cele mai vechi fotografii sau cele care ne-au rămas în alb-negru sau sepia, nu, era extrem de colorată și extrem de frumos mirositoare, cu niște materiale superbe. Este epoca dantelei, de Chantilly, de Bruges și așa mai departe, de uniton, este epoca țesăturilor din mătase, este epoca broderiilor, este o epocă care dă superlativ în foarte multe domenii care țin mai mult de estetic și de olfactiv, dincolo de cuceririle industriale. Așadar, e o epocă ideală să trăiești de la distanță, dar dacă ne gândim bine ce se întâmplă în aceste scrisori, este o epocă ideală să trăiești ca bărbat. Pentru că dacă ești femeie,
toate cuceririle astea nu ți se adresează sau ți se adresează într-o anumită măsură mult limitat. Și o să vedem că în aceste scrisori, majoritatea dintre ele, sunt încercările unor femei, deci avem o doamnă mai în vârstă, deși Maria Alexandrovna are vârsta mea când scrie atunci și se semnează bătrâna ta mamă, și o domnișoară care devine doamnă, și automat avem încercările lor. Cea mare încearcă să o tempereze și în anumite momente încearcă să o ajute să facă acel pas către emancipare. Cea mică încearcă din răzputeri să-și acorde mai multe libertăți dincolo de ceea ce prevedea eticheta regală. Deci sunt primii pași către emancipare. Ori epoca aceasta, contextul de care vorbeai tu la început, este fascinant. De ce? Pentru că vorbim despre cel mai înalt nivel. Vorbim despre Maria Alexandrovna, care cine era, ca să explicăm protagoniștii. Păi era singura fiica țarului, bogăție mai mare ca țarul, bijuterii mai opulente decât curtea rusească sau palate mai impresionante n-avea nimeni în momentul respectiv, nici măcar regina Victoria. În al doilea rând, fiind unica fiica țarului, evident că a fost crescută cu anumite privilegii, asista chiar la deschiderea corespondenței tatălui său, țarul Alexandru al II-lea, adică a fost crescută, bine, pe perechea regală, Alexandru al II-lea și mama ei, Maria de Hesse-Darmstadt, au mai avut o fiică și fiica respectivă a murit în copilărie, așadar avea toate motivele să crească protejată și să crească într-un mediu intelectual foarte ridicat. Știa 4 limbi străine, știa engleză, știa rusă, știa franceză, știa germană și învăța, vedeam corespondență, chiar și limba italiană, pentru că îi se considera că este normal să te exprimi în limba în care ai rude. Și în al doilea rând, beneficia de o educație, cel mai frumos cuvânt, clasică. Cânta la pian, citea foarte mult, traducea, adică avea acces la tot ceea ce înseamnă cultură, teatru, muzică, operă și așa mai departe. Dacă luăm în calcul și faptul că era o femeie foarte autoritară, foarte îndrăzneață, foarte sigură pe ea, de ce? Pentru că până la urmă era unica fiica țarului și permitea să aibă această atitudine regală, avem de-a face cu un personaj puternic. Pe de altă parte, fiica ei, cine este? Fiica ei este prima fată a cuplului, da? Știind că Maria Alexandrovna se căsătorește cu al doilea fiu al reginei Victoria, cu Alfred, nu este cel care va urma la tron, deci primul fiu urmează la tron, el va fi cel care va moșteni ducatul de Saxa-Coburg-Gotha. Ce se întâmplă? Se întâmplă că în momentul căsătoriei dintre cei doi, și aici e o tergiversare întreagă până regina Victoria își dă acordul acestei căsătorii să se înrudească cu țarul până la urmă, dar o face din considerente geopolitice care în final vom vedea că n-a dus la nimic impresionant. Această căsătorie are mai mulți copii, dar din această căsătorie rezultă mai mulți copii. Primul este chiar Alfred, un băiat, fratele Mariei, care se va sinucide la 25 de ani și care, vom vedea și în scrisoare, are o viață destul de dezordonată. Urmează Maria, protagonista scrisorilor noastre și principesă și viitoare regina României, după care mai urmează încă 3 fete, Victoria Melita, Alexandra și Beatrice. Ei bine, pentru această aristocrație de cel mai înalt nivel, interesant este că, deși trăiesc în Marea Britanie sau în Rusia sau în Germania, ei vorbesc toate limbile. Sunt extrem de flexibili și pot relaționa în limba țării în care se află sau a vorbi cu rudele pe care le întâlnește fiecare. De ce? Pentru că dacă stăm să ne gândim și așa cum se spune că regina Victoria era bunica Europei, se cam înrudeau cu toții. E greu să găsești o familie nobilă, că e de Darmstadt, că e de Hohenlohe-Langenburg, că e din casa de Hesse, că e de Hohenzollern, care să nu aibă o rădăcină comună undeva, fie în regina Victoria, fie în părinții reginei Victoria. Deci cumva sunt toți rude într-un fel sau altul. Și de aceea nici nu ne mirăm când vedem căsătorii între veri primari, între veri de gradul 2 și așa mai departe. Și mai mult decât atât, aceste căsătorii erau încurajate. De ce?
pe de-o parte, pentru a conserva statutul almanahului de la Gotha, care ce e almanahul de la Gotha? Era efectiv o carte, un almanah, în care fiecare rege, duce, prințesă, conte și așa mai departe avea statutul său, rangul său și în momentul unei alianțe matrimoniale se vedea cu cine este eligibil să se căsătorească, pentru că nu te puteai căsători așa haotic în vreme. În primul rând trebuia să obții acordul reginei Victoria și în al doilea rând trebuia să fii eligibil din punct de vedere al rangului, adică o principesă nu se trebuia să se căsătorească cu oricine, dar nu mai jos decât un duce. Și așa mai departe, adică trebuiau păstrate anumite repere care să fie în acord cu almanacul de la Gotha. Deci cam tot ce se întâmpla trebuia să fie în acord cu această etichetă a aristocrației, care, așa cum spuneam, călătorea enorm, avea reședințe în mai multe puncte ale Europei, scria în limbi străine și pentru ei chestiunile astea erau un modus vivendi, adică pentru Maria Alexandrovna să se trezească și ea spunea că își scria corespondența o singură oră pe zi de la 10 dimineața și atât, că după aceea o durea capul, la propriu așa scria în scrisori, să scrie în franceză, în engleză, în germană, să vorbească în germană, să primească vizitatori de limbă franceză și așa mai departe, era o normalitate, ceea ce pentru noi poate ar fi un efort, pentru ei era un modus vivendi. În același timp, vedem că în aceste scrisori contextul ne arată clar o structură socială bine stabilită, adică era regalitatea, aristocrația de rang înalt, de rang regal, da, descendentă imediată a regilor, mari aristocrați, duci și așa mai departe, conți și baroni, după care era restul lumii care e acolo cumva să servească pe cei care sunt protagoniștii noștri și oricât am încercat să înțelegem această lume victoriană, nu putem trece peste această stratificare socială care era de la sine înțeleasă. În același timp, un cod vizual puternic, dincolo de etichetă și maniere, pentru că, așa cum spuneai și tu, în context al aristocrației de cel mai înalt nivel, epoca victoriană este o epocă în care, de la distanță, poți să-ți dai seama de omul din fața ta după codul vizual sau după codul bijuteriilor pe care le poartă sau după obiectele pe care le ține în mână sau după gesturile pe care le face, chestiuni care în timp încep să se democratizeze de așa manieră încât în anii 20 sau 30, să spunem, este foarte greu să-ți dai seama că în fața ta e o prințesă. Chiar și în ziua de azi, dacă nu are respectivele atribute ale princialității, e greu să știi că dacă nu are o tiară pe cap e o prințesă, pentru că de multe ori le vedem și la televizor sau în reviste sau în fel de reportaje. Prințesele sunt în taioare și merg ca niște oameni normali și auzi că este prințesă. Ei bine, lucrurile astea nu se întâmplau în epoca victoriană. De departe, o doamnă era decodificată. Știai că dacă poartă un anumit tip de tiară, dacă poartă un anumit tip de inel, dacă poartă un anumit tip de rochie, dacă are un anumit material sau o anumită dantelă, dacă face anumite gesturi sau vorbește doar cu anumite persoane, știai clar cine este. Și nu știau doar cei ei între ei, știa și cel de nivelul cel mai jos al societății. Așadar, era o societate foarte clară pentru ei, dar greu accesibilă pentru noi, pentru că spiritul acesta egalitarist, această empatie față de cei, aveau și ei partea lor de filantropie, aveau și ei partea lor de a ajuta comunitatea, dar se făceau lucrurile acestea cu măsură și în anumite circumstanțe. Deci e o lume aparte, dar, repet, e o lume frumoasă de privit la distanță, dar este o lume greu în care să trăiești fiind femeie. Și apropo de asta și de educația Mariei, apropo de aceste mari influențe, care influență a fost mai puternică? Influența de educație rusească din partea mamei sau cea englezească pentru că era în Anglia? Cum se decidea sau cum se întâmplau lucrurile astea? De obicei, în familiile de rang înalt, decidea cel mai mare grad. În cazul cuplului Maria Alexandrovna și Alfred, teoretic ar fi trebuit să decidă regina Victoria. Ei bine, dat fiind caracterul și temperamentul Mariei Alexandrovna, s-a impus aceasta și a făcut de așa manieră încât influența englezească să fie mai mică în cazul reginei Maria. Pe de altă parte, acum de asta pledez
în momentul în care cercetezi surse de arhivă, ca istoric și ca pasionat și ca om care vrei să afli despre trecut, întotdeauna e bine să iei în considerație nu neapărat un jurnal, nu neapărat o carte târzie de memorii, cum avem în cazul Reginei Maria, cât scrisorile momentului, pentru că sunt cele mai sincere, ca să spunem cu ghilimele de rigoare. Dacă citim memoriile târzii ale Reginei Maria, da, pe care le cunoaștem cu toții sau măcar am auzit despre ele, Regina Maria, toată această poveste a copilăriei, da, în povestea vieții mele, o transcrie așa cum consideră că e bine. Da. O transcrie spunând că ura tot ce-i german, adora ceea ce însemna curtea rusească sau era pasionată de ceea ce însemna personalitatea reginei Victoria. Bun, asta este declarația târzie din povestea vieții mele. Dacă ne întoarcem la scrisorile de atunci, vom vedea că adora tot ceea ce era german, că o ura din suflet pe regina Victoria, că nu suporta neapărat decât bijuteriile doamnelor din Rusia țaristă și așa mai departe, adică sunt diferențe majore. Dacă citim povestea vieții mele, vedem că nu era deloc îndrăgostită de Ferdinand, că a fost o circumstanță și că așa a fost să fie o alianță matrimonială pusă la punct de către mama ei și de Carol de Hohenzollern-Sigmaringen, regele României. Dacă ne întoarcem la scrisori, vedem că era nebunită după Ferdinand. Cel puțin în primii 2-3 ani de căsătorie, scrisorile lor, care nu sunt aici, există la arhive și dacă cineva are curiozitatea să le citească, scrisorile Mariei sunt scrisorile unei femei îndrăgostite, care îi scrie lui Ferdinand: dragă Nando, nu mai suport să stau fără să te sărut de 1000 de ori. Ei bine, lucrurile acestea mai târziu în povestea vieții mele nu vor apărea la Maria. Spune că era o relație, că așa a fost să fie, că el era îndrăgostit de ea, de ea nu era. Aiurea, dacă citim scrisorile dintre ei, vedem că cel puțin în primii 2 ani, sau pe care ne bazăm, din moment ce acele scrisori au fost trimise lui Ferdinand, din moment ce în această corespondență despre care vorbim astăzi îi spune mamei ei ce fericită sunt că sunt îndrăgostită, ce fericită sunt că am parte de o căsătorie în care, iată, există și dragoste, se presupune că ea ar fi fost cel puțin atrasă, dacă nu chiar îndrăgostită, de George al Marii Britanii, nepotul reginei Victoria, care mai târziu ajunge George al V-lea, regele Marii Britanii. Și că mama ei, Maria Alexandrovna, se opune unei căsătorii în familia regală britanică pentru că ea nu suporta englezii. Nu neapărat că nu suporta englezii, dar ea, fiind unica fiica țarului și tratată acolo ca fiind prințesă regală, cărei se spunea chiar majestate, ajunge la curtea regală britanică, unde gradul ei și nivelul de succesiune la tron scade. Statutul ei scade și este doar o altețe regală. Chestia asta o enervează cumplit și începe să urască toată povestea asta britanică. În plus, snobează, etalându-și toate bijuteriile țariste, chestiune care o scoate din minți pe regina Victoria, care mormă într-una când o vede cu tiarele acelea opulente de la Fabergé, Bolan și așa mai departe, dar face tot ce poate toată viața pentru a o contra pe regina Victoria, pentru a arăta că nu are niciun cuvânt de spus în propria căsătorie și vis-a-vis de proprii copii. Referitor la educație, spuneam, s-a impus în acest caz Maria Alexandrovna. De ce? Pentru că era un temperament puternic, pentru că era o femeie educată și pentru că avea un soi de inteligență analitică care i-a permis mai departe să ajute și să susțină și să-și susțină toate fiicele. Vom vedea, evident. Dar era o diferență chiar așa de mare între educația din Rusia și, și educația din Anglia? Adică era o diferență? Da, era o diferență din punct de vedere al libertăților permise. De exemplu, dacă ne gândim la curtea țarului, femeile aveau mai multe drepturi. Ne referim la aristocrație și la persoanele din anturajul țarului. Li se permitea să iasă, să călătorească, să meargă la concerte, la opere și așa mai departe. Și Rusia, în momentul respectiv, era un nucleu foarte puternic de cultură. Se vorbea limba franceză, da? Chiar și în România, mai târziu în Principate și mai târziu în Regatul României, limba franceză a fost introdusă prin intermediul ofițerilor ruși. Față de curtea regală britanică, unde unei doamne îi se permitea să iasă cu măsură, îi se permitea să meargă, dar nu neapărat singură, întotdeauna însoțită la un teatru, era obișnuită să stea retrasă, adică diferențele de libertăți erau mult mai mari. Maria Alexandrovna știa lucrul acesta.
Vis-a-vis de educație, toți copiii aristocrației erau educați, evident, de dacă guvernantă, profesor și așa mai departe, la domiciliu. Băieții mai târziu ori mergeau către navigație, către zona marinei sau școli militare, fie de la Potsdam în cazul Germaniei, fie flota amiralității în cazul Marii Britanii. Deci băieții la un moment dat erau trimiși de acasă. Fetele erau încurajate să se școlească la domiciliu, dar erau educate acasă, dar la urmă cui prodest, cum s-ar spune, pentru că de la o prințesă ce s-a aștepta lumea de fapt și de drept? Să fie frumoasă era discutabil. Aranjate erau drăguțe toate și oricum fotografiile se trimiteau și nu erau totdeauna foarte clare. Portretul pictat era întotdeauna pictat mai frumos decât în realitate. Prea puțin conta chestiunea asta pentru că alianțele se făceau pe hârtie făcute de cei mai puternici. Evident conta statutul și în al doilea rând ce se așteptă de la o prințesă? Să fie frumoasă, ok, să fie inteligentă, nu conta neapărat. Să aibă maniere, asta era educabilă, era o chestiune educabilă. Conta foarte mult să aibă moștenitori. Deci până la urmă, și asta este una dintre dramele Mariei în aceste scrisori, ce conta? Conta să facă cât mai mulți copii, da? Să asigure succesiunea la tron sau succesiunea în familie. Deci asta se aștepta lumea de la o prințesă, să facă fel de lucruri, dar în mod special să asigure succesiunea familiei. Și dacă se întâmpla ca primul copil să fie de sex masculin, cu atât mai mare bucuria, pentru că erau cu totul și cu totul alte drepturi și ea avea un alt statut, fiind primul născut succesorul la tron sau la titlul familiei respective. Și crezi că Maria s-a revoltat împotriva acestei educații din partea mamei ei sau a îmbrățișat-o în educarea copiilor? Adică a vrut să se diferențieze sau a abordat aceeași manieră? Bine, mi-aduc aminte că totuși la Carol nu prea a avut acces, că l-a preluat regina Elisabeta și așa, dar măcar cu următorii. Regina Maria, acum principesă, da, când vorbim despre ea, este o fată de 17 ani care a trăit o perioadă la Curtea Regală Britanică, la Clarence House, la Eastwell Park în Kent, după care trăiește o perioadă în Malta, la Valeta, pentru că tatăl ei era repartizat la flota mediteranei, după care la 12 ani, spre 13, se mută în Coburg, în Germania. Cumva are parte de toate aceste schimbări, care nu fac neapărat rău, pentru că vede cât mai multe tipuri de mentalități, de clime, de culturi. Și la 17 ani, când încă nu-și terminase educația, vedem în scrisori că Maria nu scrie foarte bine, nici măcar în limba engleză, scrie cu foarte multe greșeli, are fraze incoerente, e o persoană risipită așa în mai multe. Cel puțin corespondența conține expresii franțuzești, expresii germane, expresii englezești. Încă nu e hotărâtă care este adevărata ei identitate. Știe că este o prințesă de Edinburgh, că este nepoata reginei Victoria și asta dă cel mai bine așa la cursus honorum al ei și toată viața va marșa pe chestiunea asta. Chiar și mai târziu va spune că sunt nepoata reginei Victoria, dar în același timp se imprimă mai mult educația germană pentru că acolo trăiește cel mai mult. Bun, în momentul în care se căsătorește, pleacă la curtea României, unde întâlnește ce? Un soț german, o familie germană, obiceiuri germane, da? Și evident tot ce înseamnă România cu mentalitățile de care într-o primă fază e și speriată, e și fascinată, îi descrie pe român ca fiind negricios și cu ochii mari și în mod special e fascinată de lăutarii care, așa și scrie cu cuvintele astea, lăutarii care vin și cântă orice fără partitură în față. Și au și doamnele lăutarilor, adică probabil țiganii, cum spunea Gypsy în scrisori, niște rochii absolut fascinante. Deci schimbă foarte multe culturi, cadre culturale și mentalități, deci ea nu este o persoană formată într-un mediu clasic, cu niște lecturi clasice, citește cei de mama ei pe apucate, deci cumva o adolescentă a cărei educație nu este finalizată. Și se ciocnește aici de o cu totul și cu totul altă mentalitate în care încearcă să se adapteze, să supraviețuiască. Și acum gândind cu mentalitatea noastră să iei un copil de 17 ani, să-l rupi de părinți, de mediu, de tot ce a crescut și să-l duci într-o țară străină cu obiceiuri străine,
este destul de traumatizant. Pe atunci nu se considera, din contra, se spunea, cel puțin Maria Alexandrovna spunea, că o prințesă trebuie căsătorită cât mai devreme pentru că altfel începe să aibă idei. Așa că să te căsătorești la 17 ani era, de exemplu, sora ei, Sandra, Alexandra, este logodită începând cu 15-16, ceea ce, hai să mai așteptăm să facă 17, totuși, deși nu arată de 15 ani, nu-i nimic, că putem deja demara procedurile de logodnă, adică în momentul în care începeai să arăți a domnișoară, să te căsătorești în epoca victoriană era pur și simplu o normalitate. Mai departe, toate aceste scrisori arată, care se opresc de fapt când Maria are în jur de 25 de ani, în 1900, arată de fapt zbaterile unei tinere care încearcă să-și găsească un loc, încercând în același timp și să se distreze un pic, dar codul rigid de la curte nu o lasă, încearcă să împingă limitele din toate punctele de vedere, să stea cât mai mult cu copiii, așa cum spuneai și tu, pentru că nu este permis să se ocupe foarte mult de ei, încearcă să se ducă să-și vadă și părinții la Coburg, pentru că Carol de fiecare dată, regele Carol al României, are un cuvânt de spus când ea vrea să părăsească România, încearcă să-și câștige un anumit grad de libertate și față de soțul ei. Și aici trebuie spus că scrisorile conțin și o componentă intimă. De exemplu, foarte multe scrisori sunt marșate pe chestiunea legată de viața de cuplu. De ce? Pentru că principesa Maria este pur și simplu siderată și enervată de această insistență a lui Ferdinand de a avea în continuu moștenitori, în condițiile în care ea vrea să-și trăiască puțin viața. Ori Ferdinand, așa cum scrie în scrisori, dorește neapărat, dacă nu neapărat moștenitor, dorește o apropiere fizică de ea în fiecare seară și Maria spune la un moment dat, mamă, cheamă-mă la tine să mai stau și eu 2 săptămâni liniștită, îi spune mamei la un moment dat, ceea ce este o scrisoare, spun eu, care spune multe despre viața de cuplu a unei principese de atunci. Și încă ceva, în toată această poveste și aceste, până la urmă, confesiuni între cele două femei care sunt destul de apropiate, poate că astăzi nu sunt atât de apropiate relațiile între mamă și fiică, Maria efectiv încearcă să obțină de la mama ei tot felul de metode contraceptive, ceea ce în epocă era cunoscut, inclusiv, de exemplu, prima femeie care naște cu cloroform este chiar Regina Victoria, care naște al 5-lea copil cu cloroform. Asta ce înseamnă? Înseamnă o formă de emancipare, înseamnă că în momentul în care naști, tu ca femeie nu trebuie să te chinui, pentru că așa se spune sau că spun, nu știu, religia și așa mai departe. E o chestiune care trebuie tratată cu demnitate și să-i asigure femeii respectul cuvenit. Bun, odată acceptat acest cloroform, pentru femei deja nașterea devine o chestiune suportabilă. De ce? Pentru că dacă ne gândim în epocă, nașterea era o bucurie, da, pentru că iată venea un moștenitor, dar în același timp era o dramă, pentru că puteai să mori, puteai copilul să fie poziționat într-un anumit fel și nimeni nu făcea o intervenție pe atunci, nu existau antibiotice, da? Antibioticele abia mai târziu apar, adică nu exista posibilități să te scoată vie și pe tine și pe copil și așa mai departe, să fie cu totul bine dacă existau complicații. Deci nașterea, ce e pentru noi o bucurie, pentru că iată, suntem într-o epocă în care sunt cu totul și cu totul alte posibilități, pentru ei era pur și simplu un șoc, era traumatizant, deși până la urmă omenirea asta a făcut de când s-a creat. Se încearcă aceste totuși nașteri, se încearcă a fi controlate și de asta spuneam că o întreabă pe mama ei de metode contraceptive, discută cu Ferdinand și spune, uite, hai să folosim metodele astea pe care nu ni le redă în scrisoare, adică nu știm exact ce folosea, dar știm că folosea. De exemplu, știm că avea un aparat cu care își măsura temperatura. Bănuim că este un termometru. Maria îl numește aparat. Spune mamei ei în fiecare seară, mă trezesc noaptea oricât de târziu să-mi pun acel aparat să văd dacă este totul în ordine. Adică încearcă, și este o formă de emancipare a femeii până la urmă, să controleze aceste nașteri. Evident, e presiunea lui Carol, presiunea părinților lui Ferdinand și așa mai departe și a societății să mai dea moștenitori, să facă în continuare cât mai mulți copii, dar Maria vrea, vreau să mă distrez. La un moment dat chiar merge la o cură
spune că o doare spatele. Nu ne dăm seama în scrisori dacă într-adevăr este un pretext sau chiar suferea de o durere încât pleacă la Nisa pentru ca să se refacă. Tot legat de aceste intimități, că tot am ajuns la zona asta, dincolo de acest Ferdinand insistent pe care noi ni l-am închipuit mai târziu, deși mai târziu sunt cunoscute și relațiile lui extraconjugale, ca să nu vorbim doar de Maria, să spunem, să fim echitabili așa, și cu Marta Bibescu și cu Aristița și cu așa mai departe, e o listă lungă, și cu doamna Prezan, în fine. E greu așa să ne închipuim pe Ferdinand ca fiind cel care e atât de, eu știu, de implicat în latura aceasta vieții conjugale. Pe de altă parte, ce îi spune mama Mariei? Îi spune, e bine pe de-o parte că e așa, pentru că în momentul în care un bărbat este atât de atras de partea asta a seducției, de partea asta de plăcere, păi tu în momentul ăla poți să faci ce vrei din el. Ceea ce iarăși este un sfat care ne pune pe gânduri. Și tânăra Maria spune, ok, atunci am să văd cum deturnez lucrurile de așa natură încât să fie în avantajul meu povestea asta. Spune, nu te mai plânge atâta și vezi cum să faci ca să obții ce vrei făcând lucrurile acestea. Există, tot în contextul acesta al intimităților, știm că sora imediat următoarea Mariei, Victoria Melita, care a fost Dachi, care a fost și cea mai bună prietenă a Mariei, era căsătorită cu Ernie de Hohenlohe-Langenburg, care acest Ernie se căsătorește cu Victoria Melita, au o fetiță împreună foarte frumoasă, Elisabeta, care din păcate va muri de scarlatine la 6 ani, dar ce se întâmplă cu acest Ernie? La un moment dat Ernie este prins în flagrant, este homosexual. Și atunci, pentru biata Dachi, e o întreagă poveste, pentru că pe la 1896 spre 7 își dă seama de această situație, la niciun an după căsătorie, vrea să divorțeze. Regina Victoria se opune și spune niciun caz. Evident, după moartea reginei Victoria va divorța și se va căsători chiar cu un băr primar, un fiu de-al fratelui mamei sale. În fine, ideea este că există această homosexualitate, femeile, cele două protagonistele scrisorilor noastre vorbesc despre ea. În același timp, mama reginei Maria spune, uite, cazul Dachi, el nu este foarte bărbat, spune ea. Poate ar fi fost bine să mai fie din când în când bărbat, dar în același timp e bine că nu o bate la cap atât de mult cu chestiunile acestea conjugale. Și uite ce frumos, una pleacă la Paris, unul pleacă la Cannes, fiecare își vede de viața lui. Ce conflicte mai sunt apropo de conflicte? Ei bine, conflictul suprem pe care mama îl gestionează vis-a-vis de fiică este frivolitatea Mariei. Tânăra Maria, despre care știm că era cea mai frumoasă dintre fetele de Edinburgh, da? Și așa cum ne uităm și în fotografie, evident era cea mai frumoasă și cu, eu știu, mentalitatea noastră de acum, la nivel de decodificare vizuală. Și fizic, și talia aia subțire. Și fizic, da, într-adevăr, asta vedem cu ușurință, că într-adevăr avea talia cea mai subțire dintre fetele de Edinburgh. Era conștientă de atunci de propria ei frumusețe. Și ce îi plăcea Maria? Evident, îi plăcea să se înconjoare de fel de baghiotanți mai tineri și așa mai departe, de admiratori, și să stea. Și mama ei spune, eu nu înțeleg mentalitatea asta ta, să fii atât de frivolă, încât să stai doar să fii admirată toată ziua. Citiți și voi ceva, faceți o lectură publică, faceți un teatru, cântați la pian, eu știu, dansați, dar voi stați, femeile din ziua de azi, e siderată de chestiunea, spune autre temps, autre mère, voi stați să fiți admirate, asta nu e o ocupație pentru prințesă, trebuie să faceți ceva. Și Maria spune că da, știi, uite, dar lumea spune că sunt frumoasă, ar trebui să mă înțelegi vis-a-vis de chestiunea asta, și asta spune, nu, frumusețea e în capul tău. Frumusețea, de fapt, înseamnă să faci lucruri, să lași ceva în urmă, să te implici, să mai faci și tu o cauză socială, mai mergi și tu la o școală, adică încearcă o îndeamnă să facă niște lucruri și spune că la un moment dat înseamnă că oamenii ăia își vor aminti de tine, dacă nu ieși și stai doar în casă să fii admirată, ca un obiect frumos și atât, nu-ți vei lega numele de nimic și mai mult decât atât, poporul ăla nu te va iubi. Bun, și Maria, în final, n-a început timid, apoi împinsă iese și vizitează școli și așa mai departe, opere de binefacere, tot ceea ce știm că face.
Deci asta spune că e din partea mamei ei. Absolut, dacă citim mai târziu jurnalul vieții mele și povestea vieții mele și ce mai scriam mai departe, vedem că la ea vin natural chestiile astea. Iurea nu vin natural, vin împinsă de la spate. Natural pentru Maria, într-o primă fază, era să fugă la Coburg la mama ei toată ziua, să călărească, și sunt fel de șicane în povestea asta, pentru că Maria obișnuia să mâne caii foarte mult. Mulți cai se accidentau din cauza că îi forța și era ca o amazoană. Mai târziu, în povestea vieții mele, se spune despre mine că mânam cai. Nu e adevărat. Pus față în față, e cam adevărată și povestea asta. Tot vis-a-vis de conflicte sunt aceste ieșiri culturale. Maria Alexandrovna îndeamnă în permanență pe Maria să picteze. Maria avea talent. Și Dachi, următoarea fiică, avea talent la pictură, dar Maria realmente era o persoană talentată. Și o îndeamnă de fiecare dată, uite, nu mai sta, pune mâna și pictează, mai fă-mi o acuarelă, uite, palatul de la Friedrichshain sau de la Edinburgh are pereții goi, uite, am loc să-ți expun acuarelele tale, mai citești o carte, uite, îți trimit eu cărți, adică de fiecare dată este foarte atentă, tocmai pentru că e conștientă că formarea ei culturală și educația ei nu s-au terminat. Și încearcă să o ajute și să o susțină, pentru că până la urmă e conștientă că, vezi tu, frumusețea asta trece, îi spune la un moment dat. Și rămâi tu cu tine și atunci ce rămâne de tine? Evident, fricțiunile sunt și de natură conjugală legată de Ferdinand, care Ferdinand, toată corespondența este văzut ca fiind și el acolo, adică o persoană care este ștearsă, nu are personalitate, nu se poate opune unchiului, alegerului Carol, care nu are niciun fel de inițiativă, care nu plănuiește, nu planifică, nu gestionează, nu are niciun fel de demers logistic și așa mai departe, doar există și din când în când dorește moștenitori. Ori după 2-3 ani de căsătorie, hai să zic 2 ani jumate de căsătorie, de dragoste de asta nebună, în care și Maria este îndrăgostită de Ferdinand, urmează acele scrisori în care îi spune maică-si: tu n-ai idee cât de greu să trăiești cu un om care nu are inițiativă, care nu face nimic, care când vin musafiri, el rămâne să se uite pe timbrele lui și mă trimite pe mine să întrețin și așa mai departe. Tu nu știi cum e să trăiești cu un om pur și simplu care e șters. În schimb, acel Ferdinand atât de șters are eleganța și delicatețea mai târziu să-și asume o paternitate care nu-i aparține. Și probabil că s-a speculat mult pe ideea că Mignon, Mărioara, nu ar fi copilul lui Ferdinand. De bine, în aceste scrisori avem dovada supremă că într-adevăr nu este. Pentru că dacă Maria, în povestea vieții mele sau ce scrie mai târziu, niciodată nu pomenește de lucrul ăsta. Dacă a existat, nu știu, la Argetoianu și la Righeduca sau în alte părți speculații referitoare la paternitatea lui Mignon, că de ceilalți știm exact paternitatea lor, ei bine, scrisorile astea spun negru pe alb, cum s-ar spune, că îi spune mama ei, bine ar fi ca Ferdinand să vină la Coburg, ea naște la Coburg, să recunoască acest copil și Ferdinand se execută, da, deci are delicatețea și până la urmă salvează o dinastie, da, făcând lucrul acesta și asumându-și paternitatea. De ce? Pentru că există un moment în 1897 când Ferdinand se îmbolnăvește de febră tifoidă. Febra tifoidă era cumplită, pentru că dacă nu murea imediat, te cam chinuiai, cum s-ar spune. Ori, la Ferdinand a fost acea fază a bolii cu delir și care a durat mai bine de 6 săptămâni, în care omul are momente de inconștiență, în care și doctorii nu-i dau șanse, adică o adevărată dramă. Maria Alexandrovna aștepta cu sufletul la gură o telegramă în care se spună că deja a murit. Iar tânăra Maria este alături de soțul ei, care evident că suferă și are nevoie de ajutor și de susținere morală și așa mai departe. Și Maria îi oferă și stă lângă el. Dar la un moment dat, când încă Ferdinand nu-și revine bine, ea se cam plictisește. Se plânge, asigurându-se de chestiunea asta în scrisori către mama ei și spune: Ferdinand nu-și mai revine, este irascibil, ca orice om bolnav, este dificil, vrea să stau acolo, dar nu vrea să stau acolo, dar să nu vorbesc. Și într-un final îi vine ideea să se înconjoare de aghiotanți mai tineri,
printre care și tânărul Zizi Cantacuzene, cum e scris în scrisori, Zizi Cantacuzino, care face parte din anturajul lui Ferdinand de la ghiotantul lui, devine acum apropiat de Missy, da? De Maria. Între cei doi are loc o poveste de dragoste. La un moment dat Missy pleacă pe un vapor la Constanța, sunt văzuți împreună că stau în cabină foarte mult timp, fără cineva în preajmă, după care Maria rămâne gravidă și așa mai departe și încep acel turnir în scrisori în care mama ei efectiv o ceartă și spune că ai fost inconștientă, că ce a fost în capul tău este din cauza romanelor franțuzești frivole pe care le citești, că eu ți-am spus să citești romane germane și tu citești romane franțuzești în care se vorbește foarte mult despre sex și despre seducție și astea te-au smintit. Și în același timp din cauza frivolității tale, pentru că tu vrei întotdeauna să fii admirată și uite la ce s-a ajuns. Pe care ce? Asta este, sunt mama ta, trebuie să te ajut. Și are loc așa un duel în scrisori în care Maria vrea cu orice preț să plece din România la Coburg, la mama ei. De ce? Pentru că guvernanta lui, micului Carol, da, principelui primului născut, Miss Winter, îi vede pe Zizi și pe Maria, se plânge regelui și nu mai neapărat că se plânge regelui, dar scrie o scrisoare la curtea Olandei, reginei Olandei, în care povestește tot ce vede în curtea României, cum am spune noi, dă din casă ce se întâmplă în culise aici. Și evident că o Europă întreagă este siderată, inclusiv regina Victoria, că iată ce se întâmplă cu Missy ajunsă la curtea României, ceea ce nu se făcea pentru că era sub demnitatea unei prințese să facă așa ceva, mai ales a unei prințese moștenitoare. Ei, mama ei aude și ea povestea asta, cu greu Maria recunoaște că a avut o relație cu respectivul, sunt și glume în care spune că oarecum va arăta copilul, va arăta ca un român negricios, va arăta genul Hohenzollern, adică deja lucrurile sunt clare că paternitatea nu mai este pusă sub semnul îndoielii. Important este, cum spune Maria Alexandrovna, ca Ferdinand, tu vii aici să-l naști la Coburg, vorbim de anul 1900, important este ca Ferdinand să recunoască respectivul copil. Ferdinand face acest lucru și cumva îi datorăm liniștea și continuarea dinastiei, pentru că la un moment dat se pusese inclusiv problema divorțului. Mama ei o sfătuia să renunțe la tot, să-și ia copiii, să divorțeze, să renunțe inclusiv la linia succesorală a principiului Carol și să plece din țară. Adică lucrurile ajunseseră într-un punct critic în care un divorț ar fi însemnat... Critic între ea și Ferdinand. Între ea și Ferdinand, da. Mama ei... Asta întâmplându-se după febra tifoidă. Evident, după. Asta a fost un conflict în care putem spune cât de elegant a fost Ferdinand, că și-a asumat întreaga poveste. Într-un final, cu niște lupte. Ferdinand, din cât reiese din aceste scrisori, a fost cel mai puțin oponent al situației, nu neapărat pentru că ar fi acceptat-o ca atare, ci pentru faptul că erau mulți alții mai vocali decât el, respectiv are loc un schimb de scrisori și între Maria Alexandrovna și regele Carol, în care Maria Alexandrovna este incisivă și îi spune lui Carol, și este o scrisoare destul de dură, nu mă obligați să vorbesc cu rudele mele din Rusia sau din Marea Britanie, care oricum nu au România la suflet, și să complicăm situația, adică este destul de dur. În același timp, Carol îi răspunde și el la fel de dur Maria Alexandrovna în situația asta și îi spune că ceea ce a făcut Missy este inadmisibil, dincolo de faptul că îi plătesc foarte multe datorii pe rochii și bijuterii și așa mai departe, și asta știm că Maria cheltuie enorm și bietul Carol îi plătea facturile, și am încercat să o tratez frumos ca pe propriul meu copil, totuși merit respectul cuvenit unui rege să nu ajung la situația asta. Adică cumva lucrurile, evident, tot episodul ăsta nu există în povestea vieții mele. Evident, toate lucrurile astea nu există mai departe. Asta vreau să te întreb, cam o mare curiozitate. Totuși ea știa că, apropo de scrisorile astea atât de deschise pe care le are cu mama, doar regalitățile erau conștiente de faptul că aceste scrisori vor rămâne și cu toate astea n-a avut grijă, aș spune, să le elimine. În timpul vieții, Maria n-a avut acces la aceste scrisori. Să ne gândim totuși că după primul război mondial, da, când se întâmplă ce? Rude de același sânge se înfruntă, da? Ce însemna pentru regalitatea britanică sau rusă să meargă în Germania la rude, odată cu primul război mondial, ce se întâmplă de fapt?
toți acești nepoți ai reginei Victoria se înfruntă. Germania este pe o parte, Anglia, Franța, Rusia sunt pe altă parte, deci există un conflict între veri primari până la urmă. Ori, odată cu primul război mondial și cu tratatele de pace de la Paris, Germania cumva este o zonă în care Maria nu are acces să meargă să-și vadă mama. O va întâlni mult mai târziu. O va întâlni mai târziu și niciun caz nu are acces la arhiva castelului în care locuiește ea pentru a lua scrisorile. Deci erau greu de recuperat din circumstanțe politice și geopolitice, pentru că Germania era văzută cum era văzută inamicul suprem și perdante a primului război mondial și lucrurile erau greu accesibile pentru regina Maria, acum regină cu un anumit statut, să meargă să le recupereze. În același timp, nu avem doar corespondența dintre ea și mama ei, există corespondența dintre ea și surorile ei, în care se vorbesc, mai ales corespondența cu Dachi, în care se vorbesc chiar și chestiuni intime și cumva tot tabloul din puzzle-uri pus cap la cap ne dă această poveste care mai târziu nu mai regăsim, pentru că ce înseamnă povestea vieții mele la Regina Maria? Înseamnă că spune ce dorește, da? Selectează, nu spune încă, nu spune adevăruri. Spune adevăruri, dar doar acele adevăruri care dau bine. Convin. Da, exact, care dau bine. E o minciună prin omisiune, ca să spunem așa. Un alt pasaj de conflict foarte frumos, pentru că să ne legăm așa de tema războiului din festival, este cel legat de diferențele între tânăra Maria, între mama ei și regina Elisabeta României. Știm că regina Elisabeta României, într-o primă fază, este trimisă în exil, da, în urma celebrului scandal Băcărescu și așa mai departe, și la un moment dat, prin 1896, revine în România Elisabeta. Scrisorile dintre mamă și fiică cum sunt? Păi, tânăra Maria se plânge în continuu de Elisabeta. De ce? Nici mai mult, nici mai puțin, cuvintele sunt foarte dure, pentru că e nebună, spune Maria, e nebună, umblă cu niște rochi atipice, lungi, demodate, neîngrijite, nici nu le încheie ca lumea la spate, umblă cu niște pălării, parcă este o ceașcă de pe vremea lui Ludovic al XVI-lea, are în permanență un cor de adoratori care trebuie să îi recite și să-i spună ce vrea să audă, lucruri în parte adevărate. În același timp, diferențele de mentalitate sunt clare. Regina Elisabeta, incontestabil o ființă talentată și o divă din la Belle Époque la vremea ei, este și ea un caracter puternic. E greu sub același acoperiș, pentru că Cotroceniu se construiește abia în 1896, mai târziu pleacă Maria la propriul ei domiciliu, ele stau în același palat. Maria încearcă pe cât posibil să o evite pe Elisabeta. De ce? Pentru că, în primul rând, se implica foarte mult în creșterea copiilor Elisabeta, chestiune care Mariei nu îi plăcea. De ce? Pentru că avea acel aplomb de artistă care Mariei îi stârnea repulsii, pentru că spunea că eu nu pot să merg să o ador pur și simplu, pentru că pe mine mă enervează și mă plictisește, îi spune maică-si. Iar mama ei, la rândul ei, scrie: ce greu e pentru tine să trăiești cu nebuna aia. Oare Carol nu știe ce nebunare, că în alte circunstanțe asta ar fi o chestiune cu prescripție medicală, oare cum o lasă liberă? Adică sunt niște cuvinte foarte dure despre regina Elisabeta, care probabil din punctul lor de vedere erau adevărate, judecând mentalitățile și educația lor de atunci. Vis-a-vis de această regină Elisabeta, lucrurile sunt interesante, pentru că Elisabeta, la rândul ei, ține la misii. O tratează ca pe fiica ei, adică din partea Elisabetei, exceptând că strâmbă din nas, că nu prea îi lasă copiii, sau dacă îi lasă, Maria întotdeauna are ceva împotrivă, ea se comportă frumos cu Maria. Știm foarte mult că pictează împreună. Elisabeta scria versuri pe o Biblie, da? Iar Maria pictează niște flori care există și astăzi. Știm foarte bine că ea... Se întâlneau pe planul ăsta artistic. Exact. Iar Elisabeta a influențat-o în foarte multe feluri. Dacă citim, iarăși fac o paralelă cu povestea vieții mele, lucrurile despre Elisabeta sunt scrise foarte elegant, dar foarte rece, adică este o persoană care îi plăcea, era născută să fie admirată, care era realmente un talent, dar de care Maria n-a putut să se apropie niciodată.
dacă citim scrisorile, pur și simplu e nebună. Simona, ce te-a impresionat cel mai mult la această corespondență? Sau nu știu, care e lucrul ăla inedit pe care poate l-ai aflat tu sau lucru care ți-a dat o nouă perspectivă? Acum am citit corespondența asta de mult în engleză și știam despre ea. N-a fost neapărat un șoc să constat că Maria Alexandrovna, dincolo de, eu știu, de toată duritatea ei, o vedem ca pe o persoană impozantă, cu o personalitate puternică, așa, un foc care trece și aranjează totul în jur. Am considerat întotdeauna o persoană foarte dură și foarte egoistă în sensul de a-și aranja copiii într-un fel pentru binele propriu. În același timp, persoana asta foarte egoistă, pe care am considerat-o a fi egoistă, m-a surprins să o văd cât de implicat a fost să-și salveze fiica în momentul conflictului Zizi Cantacuzino. Adică lăsând la o parte orice a însemnat etichetă, orice a însemnat, eu știu, se cade sau nu se cade pentru o principesă atunci, scopul ei suprem a fost să salveze copilul, să nu îl bărțească nimeni, să-l apere, să meargă acolo și să o dea afară pe Miss Winter sau să se certe cu regele, efectiv să se certe la propriu, deci nu prin telegrame și eleganțe care țineau de eticheta de atunci. Adică am văzut ipostaza ei maternă pură. Mă duc să-mi salvez copilul. Ori asta mie mi s-a părut impresionant, pentru că într-o situație de viață și de onoare a lăsat la o parte orice, da? Și s-a dus efectiv să-și ia copilul care plângea și era într-o dramă, spunând că da, ai greșit, dar ești copilul meu și eu trebuie să te salvez. Ori asta mi se pare că anulează orice răutate sau malițiozitate sau aer de ăsta de superioritate. Da, avea vreo preferință la fiice? O iubea mai mult pe Maria sau nu neapărat? Nu știu dacă avea o preferință, dar avea pentru fiecare cuvinte diferite. De exemplu, despre Maria întotdeauna am considerat-o frivolă. Poate pentru că era frumoasă, dacă ne uităm la fotografiile Mariei Alexandrovna în tinerețe, era o tânără drăguță și rotofeie, dar nu era o frumusețe. În schimb, Maria, principesa Maria de Limburg, era frumoasă. Deci era o fată fină, frumoasă, înaltă, după standardele noastre de acum și probabil că și după standardele de atunci. Ori pe ea a șicanat-o întotdeauna că este frivolă, că stă să fie admirată și că nu se educă foarte mult, că nu citește mult, adică a atacat-o pe chestiunile astea de natură intelectuală și de frivolitate. Vis-a-vis de Dachi, de Victoria Melita. Dachi din scrisori reiese că era un temperament vulcanic, era apucată, trântea, urla, pocnea servitorii. Deci era o fire mult mai greu de stăpânit, dar în același timp își câștigase respectul mamei ei pentru că spunea, ei, Dachi e originală, știi cum e. Adică pe ea o lăsăm în pace. Plus povestea cu soțul homosexual cumva era ținută așa într-un fel de bulă și menajată. În plus, fata mai are și un avort și se chinuie cu o sarcină, adică cumva e de compătimit. Următoarea, Alexandra care se stabilește logodna începând cu 15 ani, se căsătorește la 17 și se spunea familie Grăsuța. Semăna foarte mult cu mama ei, dar spune Maria Alexandrovna într-o scrisoare, acum sunt cu Sandra, dar știi cum e Sandrinchel? E prozaică, plictisitoare și vorbește numai de chestiuni de natură zilnică, mă mor de plictiseală cu ea, sper să vină cineva pe la noi că mă urc pe pereți de plictiseală, ceva de genul ăsta, adică n-am ce să vorbesc cu ea, e incultă, nu știe nimic, nu face nimic. Următoarea fiică, cea mai mică, Beatrice, era alintată Baby sau Baby B în familie, este o fire, are de la fiecare câte ceva, este foarte frumoasă, slăbuță și are talent actoricesc. Ea, când se organizau piese de teatru la Coburg, era printre actorii care dădeau replici, toată lumea era fascinată de talentul ei de actriță. În același timp stă foarte mult în România la Maria noastră. Și când se întoarce în Coburg, îi scrie maică sau o scrisoare și spune, ai stricat-o pe Baby, a venit și face pe diva acasă, gândește-te că am găsit-o stând în cot în pat cu cămașa descheiată. Păi astea sunt comportamente care le-am învățat la românii tăi, spune ea. Adică România era văzută și există foarte multe scrisori ca o țară sălbatică, o țară la proximitatea orientalității, cum spune
Maria Alexandrovna, o țară cu oameni pe care nu trebuie să iei în valoare absolută și acolo spunea, nici măcar cu servitorii nu trebuie să te porți frumos, pentru că cu cât te porți mai frumos cu ei, cu atât ei te disprețuiesc mai mult. Deci părerea ei despre România este catastrofală, cu alte cuvinte. Deci, cumva, despre fiecare, iar Alfred, fiul cel mare care se va sinucide și care într-o primă fază a fost extrem de privilegiat și de alintat, este trimis la Potsdam, în școala militară, cum erau trimiși tinerii. Acolo el are și amante și amanți și face și sifilis și are o viață de asta de noapte destul de agitată, încât în ultimii 2-3 ani de fapt este agonia lui până când băiatul se sinucide, pentru că este într-o formă avansată a bolii și nu mai poate fi recuperat, ceea ce pentru mamă este o dramă. Interesantă este și relația dintre Maria Alexandrovna și soțul ei, care s-au plăcut, dar n-a fost un coup de fudră, o pasiune de asta nebună. El era ocupat cu vânătoarea foarte mult, fiind și în flota amiralității, a călătorit foarte mult, dar în ultima perioadă a vieții, el moare de un cancer. Ei stau foarte mult despărțiți. Interesant este că el este într-un sanatoriu chiar la Herculaneum nostru de azi, care atunci făcea parte din Austro-Ungaria, într-o fază avansată a bolii, avea cancer la gât, iar ea se plimba la Paris, admirând, eu știu, expoziția Versailles, bijuteriile de la Cartier și Fabergé și așa mai departe, și se gândește oare ce mai face papa, spune. Nu am să-l deranjez cu o scrisoare, că nu vrea să fie deranjat, adică n-are nici măcar nu curiozitatea, empatia să vină să-l vadă suferind. Adică lucrurile sunt destul de greu de înțeles pentru noi acum, dar pentru perioada respectivă nimeni n-a condamnat-o că nu i-a fost alături în aceste operații pe care le făcea el și ne dăm seama că și în ziua de azi un cancer se tratează foarte greu. La 1890 cu atât mai mult era provocare. Simona, era Maria într-adevăr atât de rebelă pe cât o prezenta istoria, sau era doar o fiică care căuta aprobarea? Era o tânără care n-apucase să-și trăiască tinerețea până la urmă, adică e greu să ții un copil de 17 ani închis în continuu și să faci din când în când niște baluri la care să o obligi să danseze numai cu miniștri bătrâni. Există o scrisoare foarte interesantă în care Maria Alexandrovna îi spune lui Fisa, lasă ce zice regele, dar el trebuie să înțeleagă că mai există și altceva în afară de Constituție și că, uite, Constituția nu o să sufere dacă tu dansezi și cu ofițeri mai tineri. Adică, iar Maria se plânge numai politică și poezie în palatul ăsta, de la Carol sau de la Elisabeta, de altceva m-am săturat. Probabil simțea nevoia și unei companii tinere, știm că anturajul, doamnele de onoare și așa mai departe erau alese. Madame Grecianu, prima doamnă de onoare a reginei Maria, atunci principesă, era o femeie mai în vârstă. Cu greu și-a găsit niște tinere care să fie aprobate. No. Hai să venim un pic și în ziua de azi și mă întrebam așa, ce lecții poate învăța o mamă de astăzi din această corespondență? Păi, nu știu dacă sunt lecții, pentru că în momentele cheie, Maria Alexandrovna a fost pur și simplu umană și o mamă așa cum ar fi orice mamă. Și tu și eu și orice mamă și-ar ajuta copilul în momentul în care ar avea nevoie, dincolo de orice chestiuni de etichetă sau de eleganță, da? Da. Important e să salvezi copilul și e copilul tău și restul să aștepte. Asta este marea lecție, că dincolo de etichetă, dincolo de chestiunile astea de natură aristocrată, nu știu, regalistă, copilul tău e sângele tău și până la urmă primează dincolo de orice. În același timp, e greu să punem etichete și pe mamă și pe fiică. Da, Maria Alexandrovna era un temperament dominator vulcanic, automat se stabilea o ierarhie între tânăra, care atunci era, eu știu, în devenirea educației. Mai târziu există și scrisorile de după 1900, în care conflictul deja se accentuează. De ce? Pentru că Maria Alexandrovna o critică inclusiv în materie de ținută vestimentară și spune: iar te îmbrăcă ca împărăteasa Teodora, și punea regina Maria niște valuri așa. Tu nu vezi că toți râd de tine, de felul în care te îmbraci și de felul în care te mai lasă orientalismele și așa mai departe. Uite, cumpără și tu o rochie de la Madame Miner, de la Ward, de la, eu știu,
creatori de modă francezi, nu mai te îmbrăca în stilul ăsta românesc oriental, renunță la chestiunile de genul ăsta. Adică are sentimentul că orice ar face tânăra, ea e datoare să aibă o părere, că e bună, că e rea, se simte datoare să aibă o opinie. Și încă ceva interesant, și asta este tipic, nu numai pentru ele, pentru toate scrisorile din perioada victoriană. De exemplu, citeam scrisorile mamei lui Churchill, sau citeam scrisorile reginei Victoria către fiica ei Vicky și așa mai departe. Toată această societate victoriană are un pattern de a scrie, adică începe mulțumind pentru scrisoare, scuzându-se dacă n-a scris atât de des, deci astea sunt stereotipuri în toate scrisorile, după care povestește ce s-a întâmplat de bine, ce s-a întâmplat de rău și nu există o scrisoare în care să lipsească e cald, e frig, am florit liliacul, s-a trecut păstărnacul și așa mai departe. Chestiunile și referirile astea la temperatură, la vreme, la flori sunt existente în orice scrisoare. De multe ori mă amuzam că tânăra Maria scrie, nu știu ce dată e, pentru că se mergea și pe calendarul gregorian și pe calendarul iulian. România față de Germania mergea pe alt calendar. De exemplu, ce e 15 octombrie aici era 2 octombrie în altă parte, dar Maria scrie nu știu ce dată este, uite, sunt la Cotroceni, dar pot să spun cu certitudine că am florit liliacul. Și de multe ori aveam senzația, citind scrisorile, că de fapt calendarul lor nu ținea de dată, cât ținea de momentul zambilei, momentul liliacului, momentul crinului, am florit în sfârșit trandafirii, s-au scuturat ei și așa mai departe. Adică aveau propriul calendar pe care îl regăsesc la toți victorienii. Și încă ceva foarte interesant este ceea ce în ziua de astăzi poate și noi călătorim, dar în niciun caz nu călătorim cum călătorea aristocrația de atunci, în condițiile în care aveau trenurile pe care le aveau. Și deci Maria Alexandrovna scrie din Ekaterinburg, din Tsarskoye Selo, din Petersburg, din Peterhof, din Moscova, din Londra, din Clarence House, din Coburg, din Edinburgh, din Friedrichsdorf și așa mai departe, din Nisa, de peste tot, este peste tot. Deci toată Europa este de fapt o întreagă zonă, rețea de neamuri, de domicilii, de rezidențe, de așa mai departe, și o fac cu o naturalețe, schimbând limbile în care se exprimă, care pe noi acum ne uluiește. Este foarte greu să-ți imaginezi mentalitatea de atunci. Mie oricum mi-ai demontat imaginea ei. Eu aveam o imagine foarte rigidă despre mama Mariei și acum ai prezentat-o totuși ca pe o mamă care a avut libertatea ei și care probabil că le-a dat și lor libertate, adică comparativ cu, repet, educația englezească, știi, care e mult mai rigidă. Mă așteptam să fie invers. Hai să vorbim și din perspectiva unei fiice. Ce ne spune această relație despre nevoia de independență versus respectul pentru părinți? Despre nevoia de independență. Relația, de fapt, citind scrisorile, este foarte intimă. Poate e mai intimă decât relația pe care o avem noi sau părinții noștri pe care au avut-o cu părinții lor, sau poate copiii noștri au cu noi, pentru că codul de intimitate era cu totul altul. Adică nu era nimic spectaculos să-i spui mamei tale că, de exemplu, scrisorile sunt pline de momente în care Maria o anunță pe mama ei că a venit sau nu a venit menstruația. Asta e ceva la ordinea zilei. I'm unwell, adică nu sunt bine, adică sunt la ciclu, da? În perioada respectivă. Astea sunt niște chestiuni care apar în toate scrisorile. Ori lucrurile astea, noi, cu grila noastră, a mentalității de azi, sunt niște chestiuni cotate ca fiind de natură intimă. Nu spui chestiunea asta. Ei bine, atunci se spuneau. La fel, de câte ori faci, nu știu, ai o relație fizică cu soțul tău, Maria spune chestiile astea mamei ei. Ori, iarăși, pentru noi sunt niște intimități care nu sunt atât de discutate. La fel, lucruri de natură medicală intimă. Cumva, din o anumită perspectivă, relația este mult mai intimă decât există o relație, spun eu, firească în ziua de astăzi. Cu grila de atunci, intimitatea era mai mare pe anumite paliere. Judecând din perspectiva noastră, erau foarte apropiate. Iarăși, este o mamă care încă dă sfatul unei fiice. Bun, luăm în calcul și experiența de viață a Mariei Alexandrovna și copiii pe care a avut. La fel, nașterile sunt un fenomen în care este descris tot procedeul, cum iese capul, cum tragi de mână, cum țipă, nu țipă, dă cu cloroform, s-a rănit, nu s-a rănit, cât sânge a curs, adică sunt niște chestiuni care nu sunt atât de intime la ei, dar poate pentru grila noastră sunt mai intime. Este chiar o surpriză. Da, exact.
probabil că era mai, nu știu, era considerat mai jignitor sau mai lipsit de etică pentru ei să te afișezi fără mânuși, decât să vorbești niște chestiuni de astea care pentru noi sunt... Deci codurile sunt cu totul altele. Bine, surpriza este și pentru că ai senzația că atunci când... Pentru că nu existau canalele de comunicare de acum, aveai senzația că odată ce o prințesă pleacă într-un alt regat, e pentru totdeauna și gata, s-au rupt toate legăturile și nu, cu toate astea au rămas foarte intime și apropiate. Da, dar în același timp, exact cum spui, avem senzația că se rup legăturile. Aiurea, nu se rup, pentru că Maria scrie câte 2-3 scrisori pe săptămână. Le scrie și între timp apar răspunsurile pentru fiecare. Deci la 2 zile ea primește sau răspunde la o scrisoare. Deci poate nu vorbesc la 3 zile cu mama la telefon, ori ele vorbeau în epoca victoriană. Adică relația rămâne strânsă în continuare. Evident că poșta de atunci, pentru capetele încoronate sau pentru aristocrație, avea cu totul și cu totul alt statut și circulau altfel scrisorile în alt sistem de curierat și așa mai departe. Iar o scrisoare din România până în Coburg sau până în Londra, în fine, făcea în jur de 7-9 zile, ceea ce e foarte puțin. Deci la 9 zile, să spunem 10, exista un răspuns. Și iarăși o chestiune asupra căreia Maria Alexandrovna insistă în scrisori, de fiecare dată, și asta am observat, că este un eveniment de familie, că este o onomastică, o aniversare și așa mai departe, își fac cadouri. Există această tradiție a cadourilor, care, evident, se păstrează și în ziua de astăzi, dar cu atât mai mult atunci. De ce? Pentru că era foarte important să trimiți un cadou simbolic. Și de fiecare dată Maria Alexandrovna îi trimite fiicei sale bijuterie. Evident, avea și foarte multe bijuterii, fiind fiica țarului, cele mai frumoase colecții de Fabergé, Bolan, Cartier și așa mai departe, dar Maria, odată ajunsă în România, își dă seama că cu ce a rămas ea, cu corbei de mariaj, cu bijuteriile primite la nuntă, că în colea rămâne, pentru că cei din România n-au suficient buget să cumpere bijuterii, Ferdinand de tot a lipsit de gust și nu știe să cumpere și așa mai departe, sau n-are banii respectivi pentru ce îi place. Așa că întotdeauna se plânge maică, zic, ăștia de aici nu-mi dau deloc bijuterii, mai trimite tu ceva frumos, că ei nu se gândesc deloc că mie îmi trebuie bijuterii. Și Maria Alexandrovna îi trimite de fiecare dată o brățară, nu știu, un inel, cercei și așa mai departe, cu fiecare ocazie. La rândul ei, Maria, cea tânără, îi trimite maică-si cu ocazia unui eveniment cadou. Ce îi trimite? O țesătură, o pictată, o tamburină pictată, picta foarte multe tamburine, o acoarelă și așa mai departe. Dar le trimite de fiecare dată cu întârziere. Ori Maria Alexandrovna îi spune de fiecare dată, trimis cadou greșit, ești foarte egoistă, ești extrem de egoistă, tu numai la tine te gândești. Eu știu că le trimiți, dar le trimiți, fii și tu atentă, uite, lui Alfred nu îi trimis nimic și a făcut majoratul și așa mai departe. Adică de fiecare dată îi amintește că n-ai trimis la timp, ești foarte egoistă. Eticheta. Exact, asta conta foarte mult. Ultima întrebare și după aia luăm și întrebări și din sală. De ce crezi că aceste scrisori rămân atât de actuale după mai bine de un secol? Dar asta e frumos pentru că citeam zilele trecute din Banchetul de Platon și citeam și îmi imaginam cum e și putea fi și acum. Adică suntem oameni. Au fost oameni și în antichitate și cred că și în neolitic era preistorie, tot. Cred că ce ne unește, umanitatea din noi, este mult mai puternică decât eticheta, obiceiurile și mentalitatea epocii respective, pentru că ne unesc exact legăturile de familie, cum îi uneau și pe cei dinainte, iubirea față de anumite persoane, pasiunea pentru lucruri frumoase, pentru unii dorința de a accede în anumite locuri, adică multe nu s-au schimbat, doar s-au modificat în acord cu ce e acum, dar citind și probabil că voi de la Festivalul Scrisorilor, trecându-vă atâtea vremuri, vedeți că de fapt suntem la fel, tot oameni suntem, doar că ne modificăm poate uneori percepțiile sau aspirațiile sau, dar de fapt și de drept, exact, tot oameni suntem. Dragilor, întrebări. Eu, așa. Da. Mulțumesc foarte mult. În primul rând a fost super frumos și interesant. Aș vrea să întreb care e exact echilibrul dintre dragostea
mamei și acest guidance pe care îl oferă în permanență. Înțeleg că era ideea că îți pasă ce e cu fiica ta, trebuie să respecti anumite aspecte și cumva veghea asupra tot ce se întâmpla. Dar nu știu dacă petreceau timp împreună, nu știu, fiecare părea că are treaba lui. Adică avea o sarcină să-și scrie scrisori și detaliile intime cred că erau foarte mult legate de ce trebuia să facă, și anume moștenitor și așa mai departe. Nu știu dacă i-ar fi spus în alt context. Chestiune care mie personal nu mi se pare foarte intim față de raportul meu cu mama sau cu copilul, dar mi se pare că acolo erau așa niște chestiuni tehnice. Mulțumesc frumos pentru întrebare. E interesant ce spuneți, pentru că ele petreceau timp. În momentul în care, în fiecare an, Maria iese din țară și merge la mama ei la Coburg, la Rosenau, castelul unde și-a petrecut copilăria și care pentru ea reprezenta locul suprem. În momentul în care ajunge la Coburg, ce se întâmplă? În momentul ăla, automat, ea nu mai este principesă moștenitoare, se stabilește ierarhia mamă-fiică. Și atunci, tânăra Maria facem ce vrea mama ei, respectiv îi organizează serate la operă, teatru și așa mai departe, lecturi publice, ciclism, patinaj, bicicletă, eu știu ce, tenis pe gazon, că aveau asemenea pasiuni, călărie și așa mai departe, dar programul face Maria Alexandrovna. Deci în momentul în care își are copiii aproape, de toată logistica asta din punct de vedere ierarhic se ocupă ea, fiind femeia dominantă a familiei. În momentul în care Maria este în România, ea și atunci de multe ori îi cere aprobarea în scrisori și spune că da, eu vreau să fii tu mândră de mine, să spesi ție de mine. Deci cumva validarea supremă pentru tânăra Maria e de la mamă, nu e de la Carol, nu e în niciun caz de la Ferdinand, nu e de la nimeni, e de la mamă. Dacă mama e mulțumită, ea a făcut bine un lucru, dacă mama e o ceartă, e ceva de rău. Este o legătură profundă, asta e. Este o legătură profundă. Pe de o parte, pentru că a crescut cu o mamă dominantă pe care o vezi ocupându-se cu un tată absent, care lipsește, și o mamă care gestionează nu numai, eu știu, 4 fete și un băiat, gestionează și o armată de servitori, pentru că să nu ne închipuim că în castelul de la Rosenau erau doar ei. Nu. Erau ei și o armată întreagă de doici, guvernante, cameriste. De exemplu, ca să se deplaseze undeva, Maria Alexandrovna închiria, de exemplu, din Coburg până spre Rusia, trenul regal, da, care venea să o ia de la graniță din Crimea, un vagon întreg în care avea numai puțin de 4 cameriste, eu știu, 2 guvernante și așa mai, și o servitoare, adică ea, numai ea singură pleca cu, eu știu, un alai. Iar Maria, la rândul ei, când venea la mama ei și venea cu copii, păi venea cu câte 2 o cameristă. Exista chiar o singură doamnă care nu era cameristă, te ajuta să te îmbraci. Adică era o armată de oameni care trebuia îmbrăcată. De multe ori Maria Alexandrovna scrie în scrisori, a fost în Rusia, am cumpărat rochii și materiale și pânze pentru toate femeile din casă, să le îmbrac și cisme. Adică trebuia hrănită, trebuia îmbrăcată, trebuia gestionată, există și conflicte între servitori, adică trebuia să fie un fel de femeie dominantă care ține casa în mână. Ori tânăra vede lucrurile astea și își dă seama că mama ei este o ființă și puternică și cu o personalitate destul de înflăcărată, încât să țină în mână lucrurile astea și tocmai de aceea așteaptă validare. Și apoi să ne închipuim, mie mi se pare foarte dur să pleci la 17 ani efectiv cu niște necunoscuți în necunoscut, este traumatizant și nu știi la ce te aștepți și acolo toată lumea are responsabilități, pune o presiune fantastică să faci un copil, să faci aia, să nu faci aia, ce se face și nu se face, adică nu ne închipuim că a fost o viață frumoasă într-o primă fază. Și era normal cumva să existe aceste debușiri și să se revolte. De exemplu, majoritatea scrisorilor Heimweh în limba germană este acel dor. Maria este dor de mama ei. Spune mereu că îmi vine să plâng, nu mai îmi stăpânesc lacrimile, vreau la Rosenau, vreau la tine, mama, vreau să fiu cu tine, vreau să fiu înapoi. Adică cumva ea tânjește. Deci nu se simte acasă, în niciun caz în România. Acasă la ea e Rosenau. Ea nu e acasă lângă Ferdinand și nu va fi mult lângă Ferdinand acasă. Ea va reuși să îndrăgească România, spune ea mai târziu,
după 1900, în momentul în care călărește și vede țara și o vede de pe cale așa și începe să se apropie de ea. Vede cum îi place ei să o vadă. Vede exact, fără să fie constrânsă sau obligată să o vadă. În momentul în care îi se construiește Cotrocenul pe care îl iubește, Palatul Cotroceni, e prima ei reședință singură și își amenajează și camerele și grădina după cum vrea. Și așa mai departe. Maria nu iubește țara din prima, adică niciun caz tu vine în România și are așa un cud de fudră vis-a-vis de România. Nu, în primul rând de critică, că femeile se machiază foarte tare, că pe unde treci la teatru e numai miros de praf de orez din acela de albit fața, că sunt extrem de pudrate și de frivole și așa mai departe. În condițiile în care mama ei nu o lăsa să se machieze, pentru că toate fetele de Edinburgh au fost învățate să nu se machieze, pentru că o prințesă nu se machează, spunea mama ei. Ba mai mult, există o scrisoare în care mama ei o acuză că și-a ars părul cu fierul în încercarea de a-l ondula și spune: am văzut eu o fotografie aia, că ai părul cam ars, ce ai de gând să faci cu el? Și scrisoarea următoare, răspunsul Mariei: dar nu ți s-a părul, eu nu am de fapt părul ars, să știi că eu îmi pun seara clești de păr și așa stă el, nu mai ard cu fierul. Adică sunt și chestiuni în care se inclusiv, vai, dar ce fotografie mai trebuie, cum te-ai putut să te îmbraci cu rochia albă, cu decolteul atât de mare, tu nu vezi ce gât o să ai, spune mama dintr-o poză. Adică nu are reținere în a ataca inclusiv din punct de vedere vestimentar și cred că nu e foarte frumos să spună, mai ales mama, care e vocea aia care trece dincolo de subconștient, ce urât arăți în poza asta. Răspunsul Mariei e: aoleu, lasă că am să fac o altă poză cu o rochie mai închisă la gât și să vezi că o să arăt frumos, adică încearcă să-i facă pe plac. Și toată corespondența asta e încercarea tinerei de a obține validarea unei mame, într-adevăr dominantă, dar care, când e nevoie, e acolo. Mulțumesc. Cu mare drag. Gata? Eu aș avea o întrebare legată de un eveniment istoric pe care îl vede Maria și îl relatează mamei, sau dacă a existat vreodată așa ceva, dacă a șocat-o ceva, nu știu, la clasa politică din România, dacă avea voie să asiste la anumite, să zic, evenimente mai serioase, nu doar la parade și festivaluri. E foarte interesantă întrebarea, mulțumesc. Bine, nu participa la deschiderea lucrurilor Parlamentului din plen, acolo era treabă de participa Ferdinand. Dar evenimente cu adevărat spectaculoase în care să se vadă fastul unei monarhii, în România nu prea au fost. În afară de 10 mai, când era ziua în care, așa cum s-a spus, se mergea în paradă și flori și așa mai departe și se călărea. Un eveniment cu adevărat interesant pe care Maria l-a adorat a fost încoronarea țarului Nicolae al II-lea în Rusia, unde ea a participat împreună cu familia și în care mama cu greu i-a obținut acordul ca ea să participe, pentru că, mă rog, Carol nu prea era de acord într-o primă fază, după care și-a dat seama că e firesc și normal să participe. Ei, povestea asta e scrisă în scrisori, urmează să merg la încoronare, după care următoarea scrisoare este: ce frumos a fost, parcă am fost într-un vis, deci nu ni se descrie încoronat. Dacă citim povestea vieții mele sau alte, nu știu, documente colaterale încoronării, nu neapărat scrise de ea, vedem că de fapt încoronarea țarului Nicolae al II-lea a fost, cum să spun, efectiv etalarea rangului și a ceea ce e mai fastos și mai frumos, într-un moment în care de atunci nu prea mai existat așa ceva în Europa, pentru că știm cu toții ce s-a întâmplat cu Nicolae al II-lea și cu bolșevicii și așa mai departe, dar cred că a fost cântecul de sirenă al regalității din toate punctele de vedere, pentru că ce s-a întâmplat acolo, și am citit relatări ale verilor ei ruși, a fost o explozie la catedrale, și s-a ținut în mai multe locuri, de pietre prețioase, de stofele cele mai frumoase. Știm exact cu ce s-a îmbrăcat Alix, soția lui Nicolae al II-lea, știm exact ce s-a întâmplat și cine a fost de față și cât a durat și cum a fost totul. A fost ceva ce cu greu noi ne putem imagina în ziua de astăzi. Maria, în povestea vieții mele, povestește pe vreo 8-9 pagini despre cât de frumoase erau doamnele rusoaice, ce bijuterii aveau și așa mai departe. Uită însă să relateze că a flirtat cu un văr acolo, chestiunea pe care i-a tras-o propriu maică, în care spune că da, tu nu prea ești de lăsat în societate, că uite, ne faci de râs, flirtezi cu unul, flirtezi cu altul, ăsta e marele tău păcat. Și evident că se disculpă și spune că nu, dar
el îmi făcea complimente și așa mai departe, era nepoliticos să nu-l ascult. În fine, acolo a fost superlativul de fast în materie de eveniment. Mulțumesc foarte mult! Cu mare drag! Simona, când apare cartea și unde? Cartea apare la editura Corint până la sfârșitul anului, bănuiesc că în această toamnă. Și vă așteptăm cu drag la lansare. Să ne spui și de cine a cules scrisorile. Scrisorile, evident, sunt culese de istoricul Diana Mandache, care a publicat această carte în zona anglosaxonă, în zona Londrei, la o editură londoneză, dar ele nu au fost decât publicate în limba engleză și este pentru prima oară când sunt traduse în România pentru publicul de limbă română. Scrisorile au mai apărut, sunt o parte, nu integral, culese de Sorin Cristescu. Scrisorile se află, dar doar în limba engleză. Cu câțiva ani în urmă, scrisorile se regăsesc la arhivele din România. Le poate consulta oricine care este interesat de ele și sperăm să placă și sper și eu, ceea ce vorbeam și mai devreme, să înțeleagă că ceea ce ne unește e mult mai important decât ceea ce ne diferențiază de oameni din trecut, pentru că nu s-a schimbat foarte mult. Natura umană nu s-a schimbat. Exact. Deci doar raportul la societate, probabil, și mentalitatea din punct de vedere social, dar natura umană nu e aceeași. Așa este. Îți mulțumesc foarte mult, Simona, și vă mulțumesc tuturor celor care au fost alături de noi. Tema Love and War ne-a arătat încă o dată că cele mai intense emoții se regăsesc adesea în propriile noastre familii, chiar și când aceste familii conduc destine de țări întregi. Și până ne auzim cu următoarele corespondențe, mai urmează 2 podcasturi. O să vă rugăm să fiți alături de noi și în continuare. Să nu uitați că fiecare scrisoare pe care o scriem astăzi poate deveni mâine o fereastră către sufletul unei epoci. Asta este.